Trebuia să fac pe cheiul Dâmboviței, mă, să ducem niște steaguri, niște... Și a tresărit odată așa și zic, nu e strada aici? Nu, următoare, dar pișată pe ea acum, dacă vezi ce vorbește de la tribună, ce-i merge în gura. L-ai văzut pe ăsta, zici că e din coza noastră Ciubuc acum. L-am văzut. Păi face live-uri din Parlament mereu acum. Da, de la Piatra Neamț. Firea al dracu să fii, Cipriane. Treci, Cipriane, acasă, că aveai gaură, pantofi când te-am cunoscut, Cipriane. Aveai coș pe talpă, firea al dracu să fii. Ți-ai luat toi, ți-ai făcut pensiune, ți-ai asta. Răspunzi nerv la telefon, ți-ai luat costum de la bun, de la Sir, de 8-9 milioane, acum, Cipriane. Vino acasă, Cipriane, că mâna partidului e lungă, cum spunea tovarășul Ceaușescu, mâna socialismului este lungă. Îți transmit eu pe această cale. Vino că ești o aie rătăcită. Să nu uite toată lumea care a trădat cauza națională, cu voi vom începe discuțiile și relele. A rămas în pronunțare mâine cu asta cu Călin Georgescu. Da. Mâine-i dă răspunsul. Tu ce zici? Îl trimite în judecată? Nu știu ce să spun. Bă, Octavian Mirică, mie mi-ar fi și rușine, mâncați-și gura ta, să fiu un invizibil de ăsta, să ies pe o rețea de socializare, să comentez ca și anonim. Asta înseamnă că ești un om temător, ești un laș, ești un trădător jet be jet, fiindcă oamenii care n-au nimic de ascuns își pun poza lor, au conturi normale, libertatea de exprimare conform Constituției României este inviolabilă, noi vă dăm dreptul la replică, vă dăm dreptul să gândiți, dar să te bagi niște discuții de-astea care tu ai marmelat de la cur în pula mea și noi vorbim de OZN-uri, de SF-uri, de nu, nici în filmele alea cu James Bond nu se mai vede. Auzi, rușnaci jegoși, de ce mă mâncaleai pula la toți rușii să le mănânci? 2 clase, fiecare câte clase avem, să trăiască Cali valabilul, mondialul, te pup! De ce mă ești rasist, de ăsta ai băgat pula în tine, mă, faci să vorbești pe dos? Lasă-ne, mă, tăticule, în pace, că ți închid televizorul, apăs pe 2 taste, cade burlanul pe tine, dă-te în pula mea, de tâmpitul dracu care ești. Uite, țigan borzi, mâncarea-i pula la toți țiganii din România, să le mănânci bilele după pulă. Nu mai vă luați, bă, de țigani. Familii mai primitoare ca țiganii, mai inimoși, mai familiști, nu există în lumea asta. Copiați pe țigani ca să ajungeți șmecheri, să ajungeți și voi calificați. Da, ai dreptate, îi dau bloc. Hai că ți închid televizorul, că n-ai plătit lumina, ești cam obraznic, să știi. Și nu pot. Cere publicul să te dăm afară de aici. Ui. Ne blochează mâncația și ne raportează fomiști. Da, și de aia, trebuia să-l blochezi de tot, că ți-a dat de asta. L-am blocat de tot acum, gata. Hai băieții, hai valabil, că vreau să plec și eu în concediu, dați drumul la cadouri, consumă mașina foarte mult.